Bună, Semia! Înainte să încep, vă rog să vă abonați la canalul meu, să apăsați clopoțelul și să dați like, mă ajută tare, tare mult. Să vorbim de Tess și de Robert, care s-au certat. Știți, el cu gelozia, cu neîncrederea, cu toate astea, cu toate că sâmbătă la petrecere, seara a început foarte bine, dar nu s-a terminat bine. Ea s-a săturat deja să dea explicații, să răspundă la aceleași întrebări, iar el să nu înțeleagă. Spunea în continuu, nu mai pot, nu mai pot. A vorbit și cu Diana. Îi spunea că el nu știe să fie fericit. Tot ce a spus Tess e adevărat. Le ar fi mult mai bine despărțiți. E o fată foarte deșteaptă. A răbdat și ea cât a putut, dar când nu se mai poate, nu se mai poate. Și mai spunea că nu poate ea să rezolve. Păi normal că nu poate. Zicea că o doare capul deja, că ea nu e așa, n-a avut nicio relație în felul acesta. Păi normal, dacă nu știe să se comporte, e foarte necioplit. E foarte necioplit. Și Diana care a spus că ar trebui să fie norocos și să o înțeleagă. Și eu cred asta. A plâns puțin, după aceea a renunțat la plâns. Și în live a spus că rupe relația, că nu mai vrea să fie împreună cu el și foarte bine a făcut, trebuia mai de mult, că e foarte obositor, o obosește cu felul lui de a fi, da. Pentru că el nu e pregătit pentru o relație, el încă trăiește în trecut, că a fost el abuzat, că a avut ce a avut, nu știe încă să depășească, da. El nu știa că ea vrea să rupă relația, atunci a aflat, zicea că ceva bănuia. Apoi, ce putea să zică decât e alegerea ei? Tess chiar a spus că are nevoie de stabilitate, de liniște și el nu poate să-i ofere așa ceva. Corect, corect. După ce s-a certat cu ea, Robert, foarte nervos, zicea că pleacă din casă. S-au dus băieții să-l oprească. A început ce ai, ce se întâmplă, de ce vrei să pleci. El a zis, vreau să plec, nu mai vreau să mai stau. Băieții au încercat să-l oprească, chiar l-au oprit. A spus că s-a încertat cu Tess, că ea e foarte nemulțumită. Păi și foarte bine. Foarte bine că e nemulțumită, pentru că nu văd un motiv de care ar fi mulțumită. Nu văd. Alții căutau să-l încurajeze, să-i spună, lasă că acum a fost nervoasă și că o să vină și ceară scuze și să o continui relația, dar nu. Nu se potrivesc absolut deloc. Nu se potrivesc. Pentru că ei n-au avut o relație normală. Nu se poate chiar, nu sunt nici logodiți, nici nimic. Să nu mai vorbim de căsătorie. Și ei deja se comportă de parcă ar fi căsătorii de 10 ani. Și nici aceia care au 10 ani, 20 de căsătorie nu se ceartă. Aia nu e relație. Pentru ce să te ceri? Eu nu văd niciun motiv. Gelozia lui. Dacă în casă, unde sunt câțiva băieți, și se vede tot, e așa de gelos. În caz că se vor căsători, ce o să facă afară? Chiar am citit niște comentarii că ea ar trebui să se mai gândească pentru că o să ia bătaie și eu cred asta. Au mai fost cazuri din astea, au mai fost. Da. El vrea să plece, că nu mai pot să-și vadă tot în certuri cu ea. Am văzut că și în emisiune stăteau fiecare într-o parte, el era cu capul în jos. Și ce putea să mai zică? Ce putea să mai zică decât să accepte hotărârea ei, pentru că ea chiar s-a gândit, i-a dat șanse fără număr. Dar când nu se poate, nu se poate. El e de vină. El e de vină. Nu știe cum se comporte cu o femeie. Cum spune el că el a schimbat foarte multe. Păi din cauza asta le-a schimbat. Nu face plăcere deloc să vorbim despre Gabriel. De data aceasta au trebuit să dea explicații în emisiune de ce a vorbit așa de urât, s-a îmbătat, s-a dus la toaletă. Cei din producție erau îngrijorați, așa că le-a spus băieților să se ducă să vadă dacă e bine. Pentru că ei au fost pățiți în sezonul 6 cu Miruna, care era gata să moară, făcuse coma alcoolică, dacă nu se ducea Raluca pentru ea, Raluca de la Capricci, nu s-ar fi dus după ea, nu știu cum ar fi scăpat cu viață așa ușor. Deci, cei din producție ar fost foarte precauți. Dar Gabriel n-a știut să aprecieze grija
Și a răspuns foarte urât lui Stelian. De fapt, urât. El așa știe să vorbească. Striga la mama lui în emisiune, îi spunea să tacă. Îl acuza pe Stelian că din cauza lui nu găsește el fată. Păi, dar nu îl vrea absolut nicio fată. Nu are legătură nici cu Stelian, nici cu alt băiat. Nu are legătură. Nu-l vor fetele. Ce să admiri la el? Ce să vezi la el? Nu ai pur și simplu ce să vezi. Nu știe să comporte și să mai mire de ce l-a părăsit fata aceea care a avut relații. 5 ani, zicea. Cine știe cum a suportat fata aceea 5 ani cu el? Chiar nu-mi dau seama. Și mama lui tot îi spunea, taci din gură, nu mai răspunde, el încerca să-l potolească. I-a zis și Simona Gherghen, să nu mai țipe la ea. I-a dat și un avertisment, după ce o să urmeze o sancțiune, dar trebuia să-i fi dat avertismentul și chiar sancțiunea mai de mult. Nu știu, nu înțeleg de ce îl ține staful în casă. Și Simona Gherghe zicea că lumea care te-a votat, dacă a fost votat de peste 90%, cine l-a votat să rămână în casă? Cine? Cine să ia? De pe altă planetă? De unde a venit? Încearcă ea să o dreagă că sunt platforme, nu e nimic. Am citit comentariile, eu citesc multe comentarii. Toate negative. Staful ține în casă să facă materiale, dar văd că s-a săturat și staful de el. Ar trebui trimis de urgență acasă pentru că are nevoie de ajutor. Chiar are. Și ceva mai drăguț, la petrecere, Sorin și Simona s-au sărutat. Da, i-au văzut și au început să țipe, să aplaude, să bucure, erau pe terasă. Apoi mai târziu ea face auleu că nu trebuia... Eu cred că a jucat puțin teatru și el zicea, da, de ce? Ce se întâmplă? Ce ai? E foarte rapid. Păi, ce dacă e rapid? Ce așteaptă? Să plac? Să potrivesc? Ce să mai aștepte? Ce să mai aștepte? Să vine iarna, să termine sezonul? Chiar m-am bucurat pentru ei. Sunt niște copii extraordinari. Sunt, până acum, dintre toți ceilalți, cei mai reali. Eu așa-i văd. Eu așa-i văd. Ea chiar a spus, când a vorbit cu fetele, că e îndrăgostită de el, dar că așteaptă să fie cucerită. Ea nu a fost destul de cucerită, că s-a grăbit. Păi are timp să o cucerească. Pe femeie nu o cucerești doar înainte, o cucerești toată viața. Eu așa cred. Nu poți să o cucerești doar odată și după aia o lași așa. Nu se poate așa ceva. Trebuie tot timpul să o cucerești. Un bărbat adevărat, vorbesc de bărbați adevărați, nu vorbesc de... E o femeie care are un cuvânt pentru acei bărbați, le zice fătălăi. Da, pentru că e mare diferență între un bărbat adevărat și un fătălău. Foarte mare diferență. Mama lui chiar zicea că o place, că de o săptămână îi tot spune, că ea vrea să o aducă acasă, chiar o vrea de noră și chiar mă bucur pentru ei. Mie mi se pare mai simplă Simona decât celelalte, îi dintr-o bucată. Zice lucrurilor pe nume, chiar îmi place de ei. Sunt frumoși împreună, na, ce să mai zic? Ce să mai zic altceva? Le doresc să ajungă la finală, să se căsătorească, să parcurgă, știți, tot acest traseu cu logodna, cum ne-am obișnuit, staful, de fapt. Cam atât am avut până acum să vă spun. Vă doresc o zi plăcută în continuare și la revedere!